Nu-i să bău, bă! Uite-te mai bine! El-i! El-i! Au căciurat de el! Na, el-i! O care po ades. A canal. Já tô bem. Já vai to controlul. Da, dezbord aici. Nu țin pe tine! Când mă, uite, vezi, vine aici să vezi mă pe el. Hai, zi tu, hai. Hai, jet. Hai. Asta da jet o picioare încolo. Vezi tu cum îți dau. Jet. Așa e rapidul. Nici ne putea capul. Și vezi tu cum se trezește el în canal. Mami, să te pe canal. Vai. Vezi cum e câtă jaba intru. E câtă jaba controlul. E jaba to aici. Vai, te cum ți se dezblochează? Hai, dele. Ah, Mă ducă după nici aceea, așa. acolo după pati. Acolo după pati, numai stă. Nimeni nu știe mania, hai drac țiparul ăla. Și cea mai ușoară, bă. Bruschetarul pui. Dă de ori. Da, în continuu. Ia sandulei. Aici este copos. Bă, ia mă. Nu fumi. Mă. Mini, sui, ia. Na, soa. Hai, filmați-mă. Da, cu vecinul ca bă, și nu mă va toare. Acolo cât din șoară? Da, mă, duce. Da-l dracu. Vezi să nu piși pe spații. Ai grijă de pom, băi, pom, uite în fața ta. Bă, rup pomul, băi. Îmi ia zău, nu te-au ajutat. Bă, și nu-mi zici pe noi, e te-i da cu... A, noi nu te bagi în tu. Lasă. Ia câine, că e făcut un picior de... Du-te, du-te. E câinile, da, mă rog. Ba. Vrea cu cine e fiica la bătrânețea? Cine e fiica? Am eu câini, vrea tu câini la mine. Așa, bă, cuia, gem, care am acolo? Da, ce vede, mă, nu doar câini. Lasă-l. Bagă la sipariu, bagă la tocăniște. Ah, e de la turbașul. La bică, bă, lasă-l, pula ană, pălea cu puțiu. La pula. La pălea cu... Bravo, vin și eu, Ah, mă, stai. De la lucruri de la el. Am zis, stai să. dracu. Da. De la Stai ce? să. De la dracu, care dracu, că-s mai mulți dracu. Stai să. Nu stau, Stai nu să. stau, nu stau să mă duc. Să bău aici. Nu-i, mă. Hai ce să faci. El a fost. Pe el îi cheamă Marian. Maria, pui. Dai pace, mă, că nu vezi mortal, mă. Nu, băia, bă. Ce-i, răchie? E cum bișule, dă-l acolo jos pe iarbă. deci vă pune colegi. Da, bișule. Bagă! Săracul, Asta și ia, ce-o mă. picat. Să vezi ce-a picat în șan. Că de la asta rău. Că tot pula ta. El e de prudă, m-am băgat de cafă. Zi, baci, eu dam, eu nu camera. Da, mă, vezi? Eu nu beau, vreau. Da-i, poate. Ia la bri. Așa, bă, eu nu mi semnal. Ce mă faci? Nu-ți place băutura? Ce-ți place? Tati, du-te, ia. Îi bat. Și beau? Îi bat. Lasă-l dracu. Cupă dracu în el. Doamne, te văd pe geam. Cine? Da, eu. Da, eu, de zboare, tipul ăla zboară până la parul cealaltă. Parul Tu 2. taci, Nu vorbeai mai acolo. ține, bă. Așa, dă-i. Sară curu, sară curu. Arătă. Asta că ce frătă, sară curu de loc. Arătă-i bișul cu Ia de pantaloni. la turba ce ai, Dacă mă. nu ți-ar schimba, mă bag de să spart. Dar-i spart. Eu spart, dar Îți arăt mâine dimineață când te trezești. băi, dimineața mă trezea până la 6. O, păi nu-i dimineața atunci. E destul de la.
La fresca. E, la preca ai deschis, da. Și la sec, la aici, la... Nu învăța și maga peca. Hai, Și la berbe. bani. Așa, bă. Uite că până dimineața la mult, bă, la 4, da. Hai. Da, dacă mă bag, Drac, ce drac să iei? eu să mă scris să ia doile. El nu e de bătut, el numai un ede. Și mâine îl cheamă la poliție. Bă, tu știi cât de mie, bă, plătește, bea Nicol. Ce bă, drac, mă, stai, nu te, ia! Ce fac, bișule? Vezi că Ia, bă, fii. stai, spa. Lasă-l, mă, că-l îmberi. Nu mai da, Să mai măi! dai. Învăța. Nu mai tragi, bă, Ce, eu vin că-i cap. ține-le de Dai că bișule? iau că câl, eu pe aia treacă. Ce-o picat pe șan. Eu te-a făcut câl. Nu Bă, dă spin, nu dă spin. la babă. E ne fă la lucru, bișule. La șban. La Șiman. Barul, poleacă. Nu, la Șiman, de La fântâni au fost. La Șiman. 500 de mii pe zi. La amar. Treci bani dacă nu te luăm. Fie acolo. Aici lui Boba a fost. Nu, cu Flori a fost, mă, la șirie. La Șiria. Cu Luana, pruncul Luana, cu socul a fost. Bă, de la cășe, bă. Da. Mhm. Descoperim bazeba lui. O săptămână, bani. Și ceva. Ziua cât e pe zi? Ce cât e? Am mă, dar vezi, eu cât e pe zi? Pe fructoare, Cum care și pe lucruri. Doamne, futură, A putea acolo, uite, dă și putere și am putere. face fi. Și băutură de. Băutura atâta și Hai să nu pici bișul. Un flacon de bere. Ce ce? Nu te făcut de empator. Ce m-a părut cu tine? Eu, flacon de bere, că Gloria lui Coleac, știi cum să fuma acolo? eu beau 10 litri. Acolo. Câte noapte ești, mă? La culcare face Ana, la culcare. Bă, eu am avut două Mă duc flaconi acasă, de bere. mă Nu duc vreau. acasă. Bine, bine. Pe căldura vă O că să doamne din o păia pe noi. Apuiară durmea să o hăgi. Două flaconi de bere. Dimineață. Și am avut două foarte de frumos. Ce melodie sunt acele? Te-ai făcut? Da, ce cu trompetă. Băia că ca Vai de ele. răchia busul. Odată am calambiat. Și eu am mâncat, tu te-am dat. Cât am Mai mâncat mereu azi? aici, da, câinile și mai să pișe pe Și am bici când am mâncat, Păi am sta- mâncat și eu pe sul. Păi aici care Am cântă mâncat? trebuie să țipăm pe el un pitbull de aici, mă rog. A fost să-ți am dus altă casă. Păi ăsta care cântă. Bă, putoarce-o bine, bă, de câte știe, bă. Ca și cu ăsta Buda m-a gândit. Băi, mă gândit să mă gândit, bă. Mă duc acolo cu tăiușe, ia camionul tras acolo. Care? Unul negru. Amândoi să ori muri. Am ei, eu murit Cereale, amândoi. bucle. Care? Eu nu mă. Deci, Am ei, eu murit. Alu. Amândoi. Spate acolo pe grob. Zice că Amândoi să-l au murit. pută-l Dumnezeu să-l pută, face Costel. De pumulea pe omor, zice. Pută-l Dumnezeu să-l pute. Ce mă, După drag? pe la viste, zice. Uite, am văzut pe Costel, dacă Nu suna că-i 12, bă. Am bătut să-l Apoi spune. mi-a M-auzi, venit, stai și duce Costel. Nu-l suna, mă, că doarme și vine și-ți dă și una pe stău. Te bate, mă, nu suna. Ia să vezi ce zici cu el, mai faci cu el. Stai, mă. Ia să vezi. Nu mai filma, bă. Taci, mă. Să vezi ce zici Costel, bolăveanul. Hai ghiși pe câtă filmată. Moldova. Nu mai Ia așa. bani de pulă și nu știe vorba. Nu, să vezi ce zici. Mă, dracu. eu dracu ce fugă. Am ghiși eu filmez, bă, Au, bici. stai, stai, stai. Să vezi ce zici, au. Au, au, Costel, domnule. Sau că-ți dă peste nas. Zic Na, e bine. acasă acum, e acasă. Dar ce, mă obligă ce Ia, fac la bă, mine bă, acolo? bă, Da, da. ia, bă. Taci, mă. Dă pe tare. Și dacă nu sună pe el, să pe el. Da, pe el. Dă pe tare. Da, ca așa să la merge. Pe pol. Deja mai bine. Nu, gata, bișu. Dă-i da. Mai de, De acolo, da. de mai da, ce mai da? Ba, uite că merg. Abu, cu blocat. Eu să trag așa. Doar poate și bate bine. Nu, bine. Și mă pa. Tipa. E ca ajută furcană cu el. Asta e geaba și de pace și doar câte bate. Să mă auză, dar... Are bici.
Lasă-mă și dă-mă că să scoală Hai să noapte filmăm. și bască. Hai că Treaba să ta, filmează. bișule, dacă Nu fă mă poze. găseai la ce scarpă, nu? Ce umflă, nu numai așa. Nu o să înlăpte pe așa. Până ele. Mami, dar mie bișurile aceea. Da, Telefonul. Să-l dă. Nu mi da, mă, nu mai hai departe mie. arată-i mui. E fotocurab la mea, tuturor, da pe mie pe 20. Aia, să Melisa. Galaxiu. Galaxy. Mai te uita, băiel. Dai sta nou. Așa spune. Ce-o picat acolo? Oprește-mă, dracu, spargă. și Îl opresc de ce dracu. Stai.